Vidul nu ucide prin lipsă de aer. Această idee, repetată în sute de filme și cărți, este o minciună reconfortantă pe care mintea noastră o acceptă pentru că alternativa este prea tulburătoare. Adevărul este că în cosmos, corpul uman nu se sufocă liniștit. El se descompune violent, celulă cu celulă, în timp ce conștiința rămâne trează să asiste la propria sa destrămare. În primele 5 secunde, aerul este smuls din plămâni cu o forță pe care nu o poți opri, ca și cum cineva ar fi deschis o fereastră într-un avion la 10.000 de metri altitudine, doar că de 1.000 de ori mai violent. Apoi, la temperatura normală a corpului tău, 37 de grade Celsius, lichidul din țesuturi începe să fiarbă, nu pentru că este încălzit, ci pentru că presiunea exterioară a dispărut complet. Limba se umflă, ochii se usucă instantaneu și tu simți totul. Între secunda 10 și 15, procesul numit ebuliție explozivă transformă apa din celulele tale în vapori, rupând membranele de la interior. Nu este moarte prin asfixiere, este moarte prin explozie microscopică, repetată în fiecare parte a ființei tale. De ce corpul uman, această mașinărie atât de rezistentă pe pământ, devine atât de fragil dincolo de atmosferă? Ce forță invizibilă ne ține împreună și ce se întâmplă când ea dispare? Fiecare respirație, pe care o iei chiar acum, este un act de echilibru între două lumi. Înăuntrul tău, presiunea aerului din plămâni împinge cu o forță de aproximativ o atmosferă, 103.000 de pascali, dacă vrei să fii precis. Afară, aerul atmosferic împinge înapoi cu exact aceeași forță. Ești prins între două presiuni egale, ca o minge de cauciuc umflată perfect, nici prea tare, nici prea moale. Dar această armonie este atât de fragilă, încât dispare în clipa în care treci dincolo de limita invizibilă a atmosferei. În vid, presiunea exterioară scade la zero absolut, zero. Nimic nu mai împinge înapoi. Și atunci corpul tău, obișnuit cu echilibrul, devine brusc o bombă de presiune care se decomprimează violent. Cosmosul nu este gol în sensul în care ne imaginăm. Este plin de absență. Absența presiunii, absența căldurii, absența oricărui tampon între tine și legile fizicii pure. Pe pământ, atmosfera este o pătură invizibilă care mediază totul. Temperatura, presiunea, radiația. Ea ne protejează nu prin ce este, ci prin simpla sa prezență. Dincolo de ea, nu există mediere. Legile naturii acționează direct, fără filtru, fără milă. Și prima lege care te lovește este cea mai simplă. Presiunea caută echilibrul. Dacă afară este zero, interiorul tău va încerca să ajungă la zero. Rapid, violent, irevocabil. Gândește-te la o sticlă de șampanie. Înăuntru, dioxidul de carbon este dizolvat în lichid sub presiune. Deschizi dopul, presiunea scade brusc și gazul explodează afară, formând spumă. Acum imaginează-ți că sticla este corpul tău, iar lichidul este sângele, saliva, umezeala din ochi. Doar că nu este dioxid de carbon care iese, ci azotul dizolvat în țesuturi, vaporii de apă din celule, aerul din plămâni. Și nu există dop pe care să-l ții închis. Fiecare orificiu, fiecare membrană, fiecare celulă devine un punct de evacuare. Corpul tău nu mai este o entitate solidă, devine o frontieră între două presiuni incompatibile. Și frontiera cedează. Dar iată paradoxul care înfricoșează cel mai mult. Nu mori imediat. Conștiința rămâne intactă între 10 și 15 secunde. Suficient timp ca să înțelegi ce ți se întâmplă. Suficient timp ca să simți limba umflându-se, ochii uscându-se, pielea întinzându-se. Astronauții care au supraviețuit accidentelor de decompresie parțială descriu senzația ca pe un fiert interior, o presiune inversată, care împinge din interior spre exterior. Unul dintre ei a spus că a simțit saliva fierbând pe limbă.
Un altul a descris cum umezeala din ochi s-a evaporat atât de rapid, încât vederea a devenit neclară, ca și cum ar privi prin abur. Aceste mărturii nu sunt metafore. Sunt descrieri literale ale unui proces fizic brutal, ebuliția la temperatură scăzută. Știința numește acest fenomen ebuliție explozivă sau ebulism. Termenul vine din latinescul ebulire, a fierbe. Dar nu este fierberea pe care o cunoști de la ceaiul de dimineață. Este fierberea care apare când presiunea dispare, nu când temperatura crește. Apa din corpul tău, și ești aproximativ 60% apă, are un punct de fierbere care depinde de presiune. La presiune atmosferică normală, apa fierbe la 100 de grade Celsius. La presiunea de pe vârful Everestului, fierbe la 87 de grade. La presiune zero, fierbe la 37 de grade. Exact temperatura corpului tău. În vid, fiecare moleculă de apă din tine atinge punctul de fierbere simultan. Peste tot, deodată. Imaginează-ți că fiecare celulă din corpul tău este o cameră minusculă plină cu apă. Pereții acestei camere, membrana celulară, sunt subțiri, flexibili, dar rezistenți, atâta timp cât presiunea din interior și din exterior este echilibrată. Acum imaginează-ți că presiunea exterioară dispare instantaneu. Apa din interior începe să fiarbă, transformându-se în vapori. Vaporii ocupă mult mai mult spațiu decât lichidul, de aproximativ 1600 de ori mai mult. Membrana se întinde și apoi se rupe. Celula moare nu pentru că îi lipsește oxigenul, ci pentru că a explodat de la interior. Înmulțește acest proces cu 37 de trilioane, numărul de celule din corpul tău, și vei înțelege de ce ebulismul este atât de devastator. Dar, de ce plămânii sunt primii care cedează? Pentru că ei sunt proiectați să fie permeabili. Suprafața lor interioară, alveolele, este o rețea de membrane ultrasubțiri, menite să permită schimbul rapid de gaze. Pe Pământ, această structură este perfectă. Oxigenul trece ușor din aer în sânge, dioxidul de carbon iese la fel de ușor. Dar în vid, această permeabilitate devine o slăbiciune fatală. Aerul din plămâni este smuls afară cu o forță pe care muschii respiratori nu o pot opri. Dacă încerci să ții aerul înăuntru, dacă îți blochezi respirația, presiunea diferențială va rupe alveolele, provocând barotraumă pulmonară. Dacă expiri și lași aerul să iasă, plămânii se vor colaba, dar vei câștiga câteva secunde în plus. Câteva secunde în care corpul tău se va lupta cu imposibilul, să mențină integritatea într-un mediu care neagă însăși posibilitatea integrității. Fiecare dată când bei un pahar cu apă, când simți umezeala pe buze, când clipești și lacrimile îți hidratează ochii, experimentezi un miracol fragil. Apa rămâne lichidă pentru că presiunea atmosferică o ține în această stare. Fără acea presiune, apa ta, toată apa ta, ar deveni vapori. Ești, în esență, o colecție de lichide ținute împreună de o presiune invizibilă. Cosmosul îți arată adevărul brutal. Nu ești solid. Ești fluid, menținut în formă doar de forțele externe. Și când acele forțe dispar, forma ta dispare cu ele. Primii oameni care au înțeles cu adevărat pericolul vidului nu au fost astronauți. Au fost scafandri. În secolul al XIX-lea, când oamenii au început să coboare în adâncurile oceanului, folosind costume presurizate, au descoperit o lege fundamentală. Presiunea ucide prin diferență, nu prin absență. Un scafandru care urcă prea rapid de la 100 de metri adâncime experimentează exact opusul ebulismului cosmic. Azotul dizolvat în sânge formează bule când presiunea scade, provocând boala de decompresie, numită popular boala scafandrilor. Simptomele sunt înfricoșător de similare: durere articulare, paralizie, moarte. Fizica este identică, doar direcția se inversează. În ocean,
urci de la presiune mare la presiune normală. În cosmos, treci de la presiune normală la presiune zero. Dar în ambele cazuri, corpul tău este câmpul de bătălie între două stări incompatibile. Paul Bert, un fiziolog francez din anii 1870, a fost primul care a studiat sistematic efectele presiunii scăzute asupra organismelor vii. A construit camere de vid primitive și a observat cum șoarecii, iepurii și câinii reacționau când aerul era pompat afară. Descoperirile lui au fost tulburătoare. Animalele nu se sufocau liniștit, se zbăteau violent, corpurile lor umflându-se vizibil, apoi colapsau. Bert a înțeles că problema nu era lipsa oxigenului, era colapsul presiunii. A scris în jurnalul său: viața nu este posibilă fără presiune. Presiunea este invizibilă colivie care ne ține forma. Cuvintele lui au fost profetice. Cu 7 decenii înainte de primul zbor spațial, el a prezis exact ce se va întâmplă cu un corp uman în vid. Dar adevărata lecție a venit în anul 1966, când un tehnician NASA pe nume Jim LeBlanc a suferit un accident aproape fatal într-o cameră de vid. Testa un costum spațial când un furtun s-a deconectat și presiunea în cameră a scăzut rapid spre vid. LeBlanc și-a pierdut cunoștința în 14 secunde. Ultima lui amintire conștientă a fost senzația salivei fierbând pe limbă. Echipa a represurizat camera în 27 de secunde și, miraculos, LeBlanc a supraviețuit fără sechele permanente. Dar acele 14 secunde au confirmat tot ce știința prezisese. Ebulismul este real, este rapid și este conștient. Nu adormi liniștit. Simți cum corpul tău se descompune. Astronauții care au mers pe lună știau acest lucru. Fiecare pas pe suprafața selenară era făcut cu conștiința că doar 6 mm de material, grosimea costumului lor spațial, îi separa de moarte prin ebuliție. O ruptură, o perforare de la o piatră ascuțită și ar fi avut 15 secunde. Neil Armstrong a descris în interviuri private că gândul acesta nu îl părăsea niciodată. Mergi pe lună, a spus el, și știi că ești la o ruptură distanță de a simți sângele fierbând. Nu era exagerare poetică, era fizică pură. Și totuși, iată un alt paradox. Corpul uman este mai rezistent decât crezi. Dacă ai fi expus vidului pentru 5 secunde și apoi readus rapid la presiune normală, ai supraviețui probabil fără daune permanente. 10 secunde, șanse bune de recuperare completă. 15 secunde, limita. Dincolo de ea, daunele devin ireversibile. Plămânii se rup, sângele formează bule care blochează vasele cerebrale, țesuturile se umflă atât de mult încât circulația se oprește. Dar sub 15 secunde, corpul poate fi reparat. Celulele pot fi rehidratate, membranele pot fi vindecate. Viața poate continua. Această fereastră îngustă de supraviețuire ne arată ceva profund. Nu suntem atât de fragili pe cât credem, dar nici pe departe atât de invincibili pe cât ne imaginăm. Presiunea nu este doar o forță fizică, este condiția fundamentală a existenței noastre. Fiecare formă de viață de pe pământ, de la bacteriile din adâncurile oceanului până la vulturii care zboară la 9000 de metri altitudine, este adaptată la un anumit interval de presiune. Ieși din acel interval și viața devine imposibilă. Nu pentru că legile biologiei se schimbă, ci pentru că legile fizicii devin incompatibile cu structurile biologice. Apa trebuie să rămână lichidă. Membranele trebuie să rămână intacte. Gazele trebuie să rămână dizolvate. Toate acestea depind de presiune. Fără ea, chimia vieții se descompune literal. Gândește-te la propria ta existență în acest moment. Stai undeva pe suprafața Pământului, la fundul unui ocean de aer, care cântărește aproximativ 5.000 de trilioane de tone. Acest ocean
împinge asupra ta cu o forță de 10 tone pe metru pătrat. 10 tone. Pe fiecare metru pătrat al corpului tău. Și nu simți nimic, pentru că interiorul tău împinge înapoi cu exact aceeași forță. Ești într-un război constant de presiuni, un război atât de perfect echilibrat, încât nici măcar nu știi că se desfășoară. Dar ridică-te la 30 de kilometri altitudine sau coboară la 3 kilometri sub ocean și echilibrul se rupe. Corpul tău devine brusc conștient de bătălia pe care o purta în tăcere tot timpul. Cosmosul este locul unde această bătălie se pierde instantaneu. Nu există tranziție, nu există adaptare. Este ca și cum ai trece dintr-o cameră caldă direct în flăcări, fără zona de mijloc. Și ceea ce te ucide nu este flacăra în sine, este șocul tranziției. Ebulismul nu este o boală. Este răspunsul corpului la o schimbare pe care evoluția nu a prevăzut-o niciodată. Miliarde de ani de adaptare te-au pregătit pentru frig, pentru căldură, pentru foame, pentru rănire. Dar nimic nu te-a pregătit pentru absența presiunii. Pentru că pe pământ, presiunea este constantă. Este fundalul invizibil al existenței. Și când fundalul dispare, realizezi că tot ce erai era construit pe el. Vidul nu este gol. Este plin de adevăr. Adevărul că forma ta este temporară. Că soliditatea ta este o iluzie menținută de forțe externe. Că ești, în esență, o structură fragilă de lichide și gaze, ținută împreună de o presiune pe care nu o controlezi. Și când acea presiune dispare, dispari și tu. Nu încet, nu liniștit, ci violent, conștient, în 15 secunde, care dezvăluie cât de subțire este linia dintre existență și dezintegrare. Între a fi și a nu mai fi. Între formă și haos. Aceasta este lecția cosmosului. Nu ești ucis de vid. Ești dezvăluit de el. Dar ce se întâmplă exact în acele 15 secunde când corpul tău devine câmpul de bătălie al fizicii pure? Să intrăm în interiorul procesului, celulă cu celulă, moleculă cu moleculă. Pentru că adevărata poveste a ebulismului nu este despre moarte. Este despre cascada de evenimente microscopice care transformă un organism viu într-o colecție de sisteme care eșuează simultan. Imaginează-ți că fiecare celulă din corpul tău este un balon minuscul umplut cu apă, plutind într-un ocean de presiune constantă. Acum imaginează-ți că oceanul dispare instantaneu. Balonul nu explodează imediat. El începe să se umfle. Pereții săi întinzându-se din ce în ce mai mult, până când tensiunea devine insuportabilă. Același lucru se întâmplă când sufli prea mult aer într-un balon de petrecere. Știi că va plezni, dar nu știi exact când. Diferența este că în corpul tău, acest proces se desfășoară în 37 de trilioane de baloane simultan și fiecare are propriul său punct de rupere. Fiecare celulă devine o cronometră microscopică care numără secundele până la propria sa destrămare. Întrebarea nu este dacă va ceda, ci când și în ce ordine. De ce unele țesuturi rezistă mai mult decât altele? De ce ochii și limba sunt primele care cedează, în timp ce oasele rămân intacte? Răspunsul stă în ceva pe care fizicienii îl numesc tensiune superficială. Forța invizibilă care ține împreună fiecare picătură de lichid din universul acesta. Tensiunea superficială este motivul pentru care picăturile de ploaie sunt rotunde, pentru care insectele pot merge pe apă, pentru care lacrimile tale nu se împrăștie instantaneu pe obraz. Este forța care face ca moleculele de apă să se agațe una de alta, formând o peliculă elastică la suprafața oricărui lichid. Pe pământ, această forță lucrează în tandem cu presiunea atmosferică, creând un echilibru perfect. Dar în vid, tensiunea superficială devine singura apărare a corpului tău împotriva dezintegrării. Și nu este suficientă. Este ca și cum ai încerca să ții apă în mâinile tale. Poți forma o cupă cu palmele,
dar apa se va scurge prin degete. Tensiunea superficială este cupa. Vidul este gravitația care trage apa în jos. Și degetele tale nu se pot închide suficient de strâns. Gândește-te la o picătură de apă pe o suprafață fierbinte. Ea dansează, se zbate, se evaporă rapid. Acum imaginează-ți că suprafața fierbinte este absența presiunii și picătura este fiecare moleculă de lichid din tine. Dansul devine furtună. Evaporarea devine explozie. Și tu ești scena pe care se desfășoară acest spectacol microscopic. Același fenomen îl vezi când fierbi apă în ibric. Bulele se formează la fund, urcă, plesnesc la suprafață. În corpul tău expus vidului, bulele se formează peste tot simultan, doar că nu au unde să urce, nu au unde să scape. Ele cresc în interiorul țesuturilor tale, împingând, rupând, distrugând. Fiecare bulă este o mică revoltă împotriva structurii tale. Și când miliarde de revolte se întâmplă deodată, imperiul corpului tău se prăbușește. Să urmărim procesul pas cu pas, ca și cum am privi un film la ralanți. Secunda 0. Ești expus vidului. Presiunea exterioară scade de la 103.000 de pascali la 0 în mai puțin de o secundă. Corpul tău nu realizează imediat ce s-a întâmplat. Sistemul nervos are nevoie de timp să proceseze informația. Secunda 1. Aerul din plămâni începe să se extindă rapid, presiunea din interior crescând exponențial. Dacă ții respirația, această presiune va rupe alveolele în următoarele 2 secunde. Dacă expiri, câștigi timp prețios. Este ca atunci când cobori rapid cu liftul și simți presiunea în urechi, corpul tău încearcă să echilibreze diferența. Doar că în vid, diferența este prea mare, prea rapidă. Secunda 2. Saliva de pe limbă începe să fiarbă. Nu este o fierbere cu bule mari, ci o evaporare rapidă care creează un strat de vapori la suprafața țesutului. Limba se usucă instantaneu, ca și cum ai fi lins un fier încins. Secunda 3. Umezeala din ochi începe să se evapore. Vederea devine neclară, ca și cum ai privi prin geamul aburit al unei mașini. Secunda 4. Vasele de sânge de la suprafața pielii încep să se dilate, corpul încercând disperat să compenseze scăderea presiunii. Pielea capătă o nuanță roșiatică, apoi violacee. Secunda 5. Azotul dizolvat în sânge începe să formeze bule microscopice, exact ca atunci când deschizi o sticlă de apă carbogazoasă. Bulele acestea sunt mici încă, dar cresc rapid. Fiecare dată când deschizi o sticlă de suc răcoritoare și auzi acel șuierat, experimentezi o versiune minusculă a aceluiași proces. Gazul dizolvat sub presiune scapă violent când presiunea scade. În sângele tău, procesul este identic, doar că gazul nu are pe unde să scape. El rămâne captiv în vasele tale, formând bariere care blochează circulația, transformând fluxul vieții în stagnare. Între secunda 6 și 10, procesul accelerează dramatic. Temperatura corpului tău, 37 de grade, devine punctul de fierbere al apei în absența presiunii. Fiecare țesut care conține lichid devine un mic cazan. Limba se umflă la dublul dimensiunii normale. Ochii se umflă, dar nu explodează. Globul ocular este surprinzător de rezistent, menținut de structura sa fibroasă. Dar umezeala de pe suprafața corneei dispare complet, lăsând o senzație de arsură intensă. Plămânii, dacă ai reușit să expiri la timp, se colapsează parțial, dar membranele alveolare încep să se rupă în punctele cele mai slabe. Sângele în venele superficiale începe să fiarbă local, formând bule care blochează circulația în capilare. Este ca atunci când un furtun de grădină se înfundă. Apa se acumulează înainte de blocaj, presiunea crește și în cele din urmă furtunul se rupe. Vasele tale de sânge sunt furtunul, bulele sunt blocajul și ruptura este inevitabilă. Pielea se întinde vizibil, umflându-se ca un costum prea strâmt.
Și prin toate acestea, rămâi conștient. Sistemul nervos central este protejat temporar de cutia craniană și de lichidul cefalorahidian, care acționează ca un tampon. Dar semnalele de durere vin din toate direcțiile, de la plămâni, de la piele, de la ochi, de la limbă. Este ca și cum fiecare terminație nervoasă din corpul tău ar striga simultan. Aceeași senzație de copleșire o simți când îți lovești cotul în punctul nervului ulnar, acel șoc electric care se propagă instant. Doar că în vid, șocul vine din fiecare parte a corpului tău deodată, fără pauză, fără scăpare. Durerea nu este localizată. Este universală. Este semnătura dezintegrării tale. Secunda 10 marchează un prag critic. Până acum, daunele sunt reversibile, dacă ești readus rapid la presiune normală. Dar după secunda 10, începe ceea ce medicii numesc daune tisulare ireversibile. Membranele celulare, întinse dincolo de limita lor elastică, încep să se rupă. Nu toate deodată, ci în valuri, mai întâi cele mai fragile, apoi cele mai rezistente. Fiecare ruptură eliberează conținutul celulei în spațiul intercelular, declanșând o reacție în lanț. Enzimele digestive din celulele rupte atacă celulele vecine. Sistemul imunitar, confuz de semnalele contradictorii, începe să atace propriile țesuturi. Este ca și cum ai avea o armată care, neștiind cine este inamicul, începe să tragă în toate direcțiile. Corpul tău devine propriul său dușman. Același principiu îl vezi când tai un măr și îl lași la aer. Celulele rupte eliberează enzime care oxidează țesutul, făcându-l să se întoarcă maro. În corpul tău, procesul este identic, doar că se întâmplă în miliarde de locuri simultan și mult mai rapid. Fiecare celulă ruptă este ca o cărămidă scoasă dintr-un zid. Prima nu face mare diferență, dar când zeci, sute, mii de cărămizi dispar, zidul se prăbușește. Structura ta celulară se prăbușește nu pentru că a fost atacată din exterior, ci pentru că fundația pe care era construită, presiunea, a dispărut. Este ca și cum ai construi un castel de nisip pe plajă și valul vine și ia nisipul de sub el. Castelul nu este distrus de val, este distrus de absența fundației. Vidul nu te atacă, îți ia fundația și fără ea te prăbușești singur sub greutatea propriei tale structuri, sub presiunea propriului tău interior, care nu mai are nimic împotriva căruia să împingă. Între secunda 10 și 15, intri în ceea ce fizicienii numesc zona de non-returnare. Bulele de azot din sânge au crescut atât de mult încât blochează vasele majore. Inima pompează disperat, dar sângele nu mai circulă eficient. Este ca și cum ai încerca să pompezi apă prin un furtun plin cu spumă. Creierul, privat de oxigen, începe să intre în hipoxie. Vederea se îngustează, vezi ca prin capătul unui tunel. Auzul devine asurzitor, un vuiet constant, ca și cum ai avea capul sub apă. Echilibrul se pierde, sistemul vestibular din urechea internă, dependent de presiunea lichidului din canalele semicirculare, nu mai funcționează corect. Ai senzația că cazi, deși plutești. Este ca atunci când te învârți rapid și apoi te oprești. Lumea continuă să se rotească în jurul tău. Doar că în vid, rotația nu se oprește. Ea accelerează până când realitatea însăși devine un vârtej din care nu mai poți ieși. Și apoi, undeva între secunda 15 și 20, conștiința se stinge. Nu este un somn liniștit. Este o deconectare bruscă, ca și cum cineva ar fi oprit un întrerupător. Ultimul lucru pe care îl simți este presiunea inversată, senzația că ești împins din interior spre exterior, că pielea ta este o membrană prea subțire care încearcă să țină la oaltă ceva ce vrea disperat să se împrăștie. Este ca atunci când ții o minge de plajă sub apă. Simți cum împinge constant în sus, încercând să scape. În vid,
fiecare moleculă din tine împinge să scape. Și tu ești mâinile care nu mai pot ține. Forța este prea mare. Oboseala este prea profundă. Și în cele din urmă lași drumul. Nu pentru că vrei, ci pentru că nu mai ai de ales. Vidul nu îți cere permisiunea. Îți ia forma. Dar să ne întoarcem la întrebarea fundamentală. De ce apa fierbe la temperatura corpului în absența presiunii? Pentru a înțelege asta, trebuie să înțelegem ce este de fapt fierberea. Când încălzești apă pe aragaz, îi dai moleculelor energie cinetică. Ele se mișcă din ce în ce mai rapid, până când au suficientă energie să rupă legăturile care le țin în starea lichidă și să scape în aer ca vapori. Dar există o altă cale de a face apa să fiarbă. Scade presiunea exterioară. Presiunea atmosferică este ca o mână invizibilă, care împinge moleculele de apă înapoi în lichid, împiedicându-le să scape. Când mâna dispare, moleculele nu mai au nevoie de atâta energie pentru a evada. La presiune zero, chiar și la 37 de grade, au suficientă energie. Este ca și cum ai încerca să ții o minge sub apă. Trebuie să împingi constant. Dar dacă apa dispare, mingea sare singură în aer fără niciun efort. Același lucru se întâmplă cu moleculele de apă din corpul tău când presiunea dispare. Fiecare moleculă este o minge care aștepta doar ca presiunea să dispară pentru a sări liberă. Și când 100 de trilioane de molecule sar simultan, corpul tău nu mai poate rămâne întreg. Este ca un stol de păsări care zboară în formație. Atâta timp cât fiecare pasăre simte prezența celorlalte, formația se menține. Dar sperie stolul și fiecare pasăre zboară în direcția sa, formația destrămându-se instant. Moleculele tale sunt stolul. Vidul este spaima care le împrăștie. Și tu ești formația care se destramă, conștient de fiecare pasăre care pleacă, până când nu mai rămâne nimic decât amintirea formei pe care o aveai odată. Fizicienii au un termen pentru relația dintre presiune și punctul de fierbere. Ecuația Clausius-Clapeyron, numită după Rudolf Clausius și Benoît Paul Émile Clapeyron, doi oameni de știință din secolul al XIX-lea care au înțeles că presiunea și temperatura sunt două fețe ale aceleiași monede. Sună complicat, dar ideea este simplă. Cu cât presiunea este mai mică, cu atât punctul de fierbere este mai scăzut. Pe vârful Everestului, la 8888 de metri, presiunea este aproximativ o treime din presiunea la nivelul mării și apa fierbe la 70 de grade. În stratosferă, la 30 de kilometri, fierbe la 0 grade. Și în vid complet, fierbe la orice temperatură, peste minus 20 și 7 de grade Celsius, punctul triplu al apei, temperatura la care gheața, apa lichidă și vaporii pot coexista simultan. Este un punct magic în diagrama fazelor apei, un punct unde cele trei stări ale materiei se întâlnesc într-un echilibru fragil. Corpul tău, la 37 de grade, este cu mult peste acest prag. Fiecare moleculă de apă din tine este pregătită să devină vapor în clipa în care presiunea dispare. Este ca și cum ai sta pe o buturugă deasupra unui râu înghețat. Atâta timp cât gheața ține, ești în siguranță, dar în clipa în care gheața se sparge, cazi. Presiunea este gheața ta. Vidul este apa de dedesubt. Și când gheața se sparge, căderea este instantanee, inevitabilă, ireversibilă. Nu ai timp să te gândești, nu ai timp să reacționezi. Ai doar timp să cazi și să realizezi, în acea fracțiune de secundă, că gheața pe care ai stat toată viața nu a fost niciodată atât de solidă pe cât credeai. Era doar o iluzie de soliditate, menținută de frig. Și când frigul dispare, dispare și iluzia. Să privim acum fenomenul la scară moleculară, pentru că acolo se află adevărata dramă. O moleculă de apă este formată din doi atomi de hidrogen legați de un atom de oxigen,
formând un unghi de 108 grade. Această formă asimetrică face ca molecula să fie polară. O parte este ușor pozitivă, cealaltă ușor negativă. Din cauza acestei polarități, moleculele de apă se atrag reciproc, formând legături slabe, numite legături de hidrogen. Aceste legături sunt motivul pentru care apa este lichidă la temperatura camerei, în timp ce alte molecule, similare ca dimensiune, sunt gaze. Dar legăturile de hidrogen sunt fragile. Au nevoie de presiune exterioară pentru a rămâne stabile. Când presiunea dispare, legăturile se rup instantaneu și moleculele se împrăștie în toate direcțiile. Este ca un dans, în care partenerii se țin de mâini, atâta timp cât muzica cântă și lumina este aprinsă, dansul continuă. Dar stinge lumina și oprește muzica și fiecare dansator fuge în direcția sa. Vidul stinge lumina. Moleculele tale fug. Același lucru se întâmplă când un stol de păsări zboară în formație. Atâta timp cât fiecare pasăre simte prezența celorlalte, formația se menține. Dar sperie stolul și fiecare pasăre zboară în direcția sa, formația destrămându-se instant. Moleculele tale sunt stolul. Vidul este spaima care le împrăștie. Și tu ești formația care se destramă, conștient de fiecare pasăre care pleacă, până când nu mai rămâne nimic decât amintirea formei pe care o aveai odată. Fiecare dată când bei un pahar cu apă și simți cum lichidul rece îți alunecă pe gât, experimentezi miracolul legăturilor de hidrogen. Moleculele se țin împreună suficient de strâns pentru a forma un flux continuu, dar suficient de slab pentru a se mișca liber. În vid, legăturile se rup, fluxul devine haos și apa ta nu mai este apă. Este o colecție de molecule care nu mai știu că au fost odată parte din tine. Acum înțelegi de ce ebulismul este atât de rapid și atât de devastator. Nu este un proces care așteaptă să se acumuleze daune. Este un proces care începe instantaneu, la nivel molecular, în fiecare celulă, în fiecare țesut, în fiecare organ. Și pentru că se întâmplă peste tot simultan, corpul nu are timp să se adapteze, să compenseze, să se repare. Este ca și cum ai încerca să oprești o avalanșă cu mâinile goale. Poți opri câteva pietre, dar masa întreagă te copleșește. Fiecare celulă care se rupe declanșează ruperea altora. Fiecare bulă de azot care se formează creează condiții pentru formarea altora. Este o cascadă de eșecuri, fiecare amplificând următorul, până când întregul sistem colapsează. Este ca un efect de domino. Prima piesă cade și lovește următoarea, care lovește următoarea și așa mai departe, până când întreaga construcție se prăbușește. Doar că în corpul tău nu sunt doar câteva piese de domino, sunt trilioane și toate cad simultan. Și totuși, în mijlocul acestui haos, există o ordine ciudată. Corpul nu se descompune aleatoriu, urmează o secvență precisă, dictată de legile fizicii. Mai întâi țesuturile moi și umede, limba, ochii, mucoasele. Apoi țesuturile cu vascularizație bogată, plămânii, ficatul, rinichii, apoi mușchii, care conțin mai puțină apă și sunt mai denși. Și în final, oasele și tendoanele, care sunt aproape complet solide și rezistă cel mai mult. Este ca și cum corpul s-ar dezasambla în ordine inversă față de cum s-a asamblat în evoluție. Mai întâi structurile complexe și specializate, apoi cele simple și primitive. Vidul nu distruge la întâmplare. Dezvăluie ierarhia fragilității. Arată ce părți ale tale sunt cele mai dependente de presiune și deci cele mai vulnerabile în absența ei. Este ca și cum ai dezasambla o mașină. Mai întâi scoți componentele electronice delicate, apoi motorul, apoi șasiul și în final rămân doar piesele de metal solid. Corpul tău este mașina. Vidul este mecanicul care o dezasamblează. Și tu ești conștiința care privește, neputincioasă, cum fiecare piesă este scoasă, până când nu mai rămâne nimic
care să poată fi numit tu. Dar ebulismul nu este un fenomen izolat, plutind singur în oceanul cunoașterii umane. Este o fereastră către o lege mai profundă a Universului. O lege care guvernează totul, de la formarea stelelor până la fierberea ceaiului tău de dimineață, de la explozia supernovelor până la evaporarea lacrimilor de pe obraz. Această lege spune că natura urăște dezechilibrul, cu o pasiune care frânge orice structură. Că oriunde există o diferență, de presiune, de temperatură, de concentrație, Universul va lucra neobosit pentru a o elimina, pentru a aduce totul la același nivel, la aceeași stare de echilibru mort. Fizicienii numesc asta a doua lege a termodinamicii, dar esența ei este simplă și brutală. Totul tinde spre echilibru și echilibrul este moartea diferenței. Ebulismul este doar un exemplu extrem al acestui principiu universal. Este ceea ce se întâmplă când diferența de presiune este maximă, de la o atmosferă la zero. Și corpul tău este câmpul de bătălie pe care natura încearcă să restabilească echilibrul, dar să explorăm cum acest principiu se manifestă în alte contexte. Pentru că, odată ce îl înțelegi, vei vedea aceeași forță acționând peste tot în jurul tău, în fiecare moment, în fiecare proces, în fiecare transformare. Gândește-te la un uragan, acea spirală gigantică de distrugere care mătura coastele cu vânturi de sute de kilometri pe oră. Ce este un uragan dacă nu încercarea disperată a atmosferei de a echilibra o diferență de presiune? Aerul cald și umed de deasupra oceanului tropical se ridică, creând o zonă de presiune scăzută la suprafață. Aerul rece din jur, la presiune mai mare, se precipită să umple vidul, dar rotația Pământului îl face să se învârtă, creând spirala caracteristică. Cu cât diferența de presiune este mai mare, cu atât uraganul este mai puternic, mai violent, mai devastator. Un uragan de categoria 5, cu vânturi de peste 250 de km pe oră, este rezultatul unei diferențe de presiune de doar 5 până la 6% față de presiunea normală. Doar 5%. Acum imaginează-ți ce forță generează o diferență de 100%, de la presiune normală la zero. Corpul tău devine uraganul. Fiecare celulă este vântul care încearcă să scape. Și nu există structură care să reziste acelei furtuni interioare. Același principiu îl vezi când deschizi ușa într-o zi cu vânt puternic. Diferența de presiune dintre interior și exterior face ca ușa să fie smulsă din mână, să lovească peretele cu o forță pe care nu o poți controla. Vidul smulge fiecare ușă din corpul tău simultan. Fiecare membrană, fiecare celulă, fiecare țesut devine o ușă care nu mai poate fi ținută închisă. Forța care o deschide nu vine din exterior. Vine din interior, din presiunea ta proprie, care nu mai are nimic împotriva căruia să împingă. Ești deschis de tine însuți, desfăcut de propria ta forță interioară, care, fără rezistență externă, devine destructivă. Este ca și cum ai împinge o ușă care dispare brusc, cazi înainte, neechilibrat, incapabil să te oprești. Corpul tău cade înainte în vid și nu există nimic care să îl oprească. Sau gândește-te la modul în care sângele circulă prin corpul tău în fiecare secundă a existenței tale. Inima creează o diferență de presiune mare în artere când se contractă, presiune scăzută în vene când se relaxează. Sângele curge de la presiune mare la presiune scăzută, transportând oxigen și nutrienți către fiecare celulă, îndepărtând deșeurile, menținând viața. Întregul sistem circulator este construit pe diferențe mici, controlate, precise de presiune, doar câteva zeci de milimetri de mercur între artere și vene. Dar aceste diferențe sunt minuscule comparativ cu presiunea atmosferică care împinge din exterior. Când vidul introduce o diferență de 103.000 de pascali între interior și exterior, sistemul nu poate compensa.
Este ca și cum ai încerca să pompezi apă în sus pe un deal, dar cineva ar fi făcut deodată dealul de 10 ori mai înalt. Pompa ta, inima, pur și simplu nu are puterea necesară. Fiecare dată când urci scările și simți inima bătând mai tare, experimentezi limitele pompei tale, ea poate crește presiunea puțin, dar nu infinit. În vid, sarcina devine infinită. Și chiar și cea mai puternică inimă nu poate pompa împotriva infinitului. Sângele stagnează, se acumulează în zonele de presiune scăzută, formează bule care blochează circulația. Circulația se oprește nu pentru că inima s-a oprit, ea continuă să bată disperat, încercând să împingă sângele prin vase care nu mai permit trecerea, ci pentru că diferența de presiune pe care trebuie să o depășească a devenit imposibilă. Este ca atunci când încerci să urci scările cu o greutate prea mare. Picioarele tale funcționează perfect, mușchii se contractă, dar sarcina depășește capacitatea lor. În vid, sarcina pe care inima trebuie să o depășească devine infinită. Și chiar și cea mai puternică inimă nu poate pompa împotriva infinitului. Ea bate și bate și bate, dar sângele nu se mișcă. Este o tragedie în miniatură, un organ care funcționează perfect, dar al cărui efort este inutil, pentru că mediul în care lucrează s-a schimbat fundamental. Același principiu explică de ce scafandrii trebuie să urce lent din adâncuri, de ce fiecare metru de ascensiune trebuie calculat cu precizie. La 100 de metri sub apă, presiunea este de 11 atmosfere, de 11 ori mai mare decât la suprafață. Aerul pe care îl respiră scafandrul este comprimat la aceeași presiune, iar azotul din aer se dizolvă în sânge și țesuturi, saturându-le. Dacă scafandrul urcă prea rapid, presiunea scade brusc și azotul dizolvat formează bule, exact ca atunci când deschizi o sticlă de șampanie și gazul dizolvat sub presiune scapă violent formând spumă. Bulele acestea blochează vasele de sânge, provoacă dureri articulare intense numite îndoituri. Pot cauza paralizie sau moarte. Boala de decompresie și ebulismul sunt surori gemene. Ambele sunt rezultatul aceluiași principiu fizic, doar că acționează în direcții opuse. În ocean, urci de la presiune mare la presiune normală. În cosmos, cobori de la presiune normală la presiune zero. Dar în ambele cazuri, corpul tău plătește prețul pentru că natura cere echilibru și îl cere rapid, violent, fără milă. Fiecare dată când urci scările rapid și simți urechile înfundate, experimentezi o versiune minusculă a aceluiași fenomen. Diferența de presiune între urechea internă și mediul extern creează o senzație de disconfort. Corpul tău echilibrează presiunea deschizând trompa lui Eustachio, permițând aerului să intre sau să iasă. Dar în vid, nu există suficient timp pentru echilibrare. Diferența este prea mare, prea rapidă. Este ca și cum ai încerca să echilibrezi o balanță pe care cineva pune dintr-o dată o tonă pe un singur capăt. Nu ai timp să adaugi greutăți pe celălalt capăt. Nu ai timp să ajustezi. Nu ai timp să reacționezi. Balanța se răstoarnă instant, aruncând totul în aer. Corpul tău este balanța. Vidul este tona care cade pe un capăt. Și răsturnarea este instantanee, completă, ireversibilă. Să privim acum la scară cosmică, pentru că principiul se manifestă și acolo, la dimensiuni care fac corpul uman să pară un grăunte de nisip pe o plajă infinită. Stelele sunt mașinării gigantice de echilibrare a presiunii, reactoare nucleare care ard timp de milioane sau miliarde de ani. În nucleul unei stele, fuziunea nucleară generează o presiune imensă, miliarde de atmosfere care împinge spre exterior, încercând să facă steaua să explodeze. Gravitația stelei împinge spre interior cu o forță egală, încercând să facă steaua să colapseze. Steaua este un echilibru perfect între aceste două forțe opuse, un dans cosmic
între explozie și colaps care durează atâta timp cât există combustibil nuclear. Dar când combustibilul se epuizează, presiunea interioară scade brusc. Gravitația câștigă. Steaua colapsează violent și apoi explodează ca supernovă, eliberând într-o fracțiune de secundă mai multă energie decât va produce Soarele în întreaga sa viață. Este ebulismul la scară stelară, un colaps catastrofal, cauzat de dispariția presiunii care menținea structura. Și în acea explozie, elementele grele, carbonul din oasele tale, oxigenul pe care îl respiri, fierul din sângele tău, sunt create și împrăștiate în cosmos, semințe pentru viitoare planete și viitoare forme de viață. Ești făcut din resturi de stele care au suferit propriul lor ebulism cosmic. Atomii tăi sunt supraviețuitori ai celui mai violent dezechilibru de presiune din univers. Fiecare dată când respiri, când clipești, când îți simți inima bătând, folosești atomi care au fost forjați în colapsul unei stele, în ultima ei secundă de existență, când presiunea din nucleu a scăzut și gravitația a zdrobit totul într-un singur punct. Tu ești făcut din moartea stelelor. Și când vidul te descompune, repeți la scară microscopică ceea ce stelele au făcut la scară cosmică. Conexiunea nu este metaforică. Este literală. Ești Stardust care se întoarce la Stardust, formă care se întoarce la haos, structură care se întoarce la entropie. Sau gândește-te la formarea planetelor, la nașterea lumilor din haosul primordial. Sistemul solar timpuriu era un disc de gaz și praf care orbita în jurul Soarelui tânăr, o spirală gigantică de materie încă neorganizată. Presiunea în acest disc nu era uniformă. Zonele mai dense aveau presiune mai mare. Zonele mai rare aveau presiune mai mică. Particulele de praf migrau de la presiune mare la presiune scăzută, acumulându-se în anumite zone, formând grămezi care creșteau din ce în ce mai mult. Aceste acumulări au crescut, atrăgând mai mult material prin gravitație, până când au devenit planetele pe care le cunoaștem, Mercur, Venus, Pământul, Marte. Pământul, planeta pe care stai acum, planeta care îți oferă presiunea atmosferică care te menține viu, s-a format din cauza diferențelor de presiune într-un disc de praf cosmic. Ești protejat de presiune pentru că presiunea te-a creat. Este un ciclu perfect. O buclă care se închide pe sine. Și când ieși din acea buclă, când părăsești atmosfera care te-a născut, descoperi cât de fundamental este acest lucru pentru existența ta. Este ca și cum un pește ar ieși din apă și ar realiza pentru prima dată că tot ce este, tot ce poate fi, depinde de mediul în care trăiește. Tu ești peștele. Presiunea este apa ta. Și cosmosul este uscatul pe care nu ai fost niciodată menit să îl atingi. Fiecare dată când ieși din casă și simți briza pe față, experimentezi presiunea atmosferică. Aerul care se mișcă de la presiune mare la presiune scăzută, încercând să echilibreze diferențele create de încălzirea inegală a suprafeței Pământului. Vântul nu este altceva decât presiunea în mișcare, echilibrul în proces de restabilire. Și tu ești parte din acest proces, o structură temporară menținută de presiunea constantă, care te înconjoară, care te pătrunde, care te definește. Dar iată un paradox care te face să te oprești și să te gândești. Vidul cosmic nu este complet gol, nu este absența absolută pe care o imaginăm. Chiar și în spațiul interstelar, cel mai gol loc din univers, există în medie un atom de hidrogen per centimetru cub. Pare nimic și este aproape nimic, dar nu este zero absolut. Iar în anumite regiuni ale spațiului, densitatea este mai mare. În nebuloasele unde se nasc stelele, există milioane de atomi per centimetru cub. Încă este vid comparat cu atmosfera Pământului, care are aproximativ 27 de milioane de miliarde de molecule per centimetru cub.
dar nu este gol complet. Deci când spunem că vidul te ucide, nu vorbim despre absența absolută a materiei. Vorbim despre absența presiunii. Poți avea materie fără presiune dacă materia este suficient de rarefiată. Și poți avea presiune fără multă materie dacă materia este suficient de densă și suficient de caldă. Presiunea nu este despre cantitatea de materie. Este despre cât de des se ciocnesc moleculele, despre cât de mult se împing una pe alta, despre forța cumulativă a miliardelor de ciocniri microscopice care se întâmplă în fiecare secundă. Pe Pământ, moleculele de aer se ciocnesc între ele miliarde de ori pe secundă, creând presiunea constantă pe care o simți, sau mai degrabă, pe care nu o simți pentru că este constantă, pentru că a fost întotdeauna acolo. Corpul tău nu poate funcționa fără acele ciocniri constante. Ai nevoie de bombardamentul molecular pentru a rămâne întreg, pentru a menține forma, pentru a fi tu. În vid, ciocnirile sunt atât de rare, încât presiunea este efectiv zero. Și fără acele ciocniri, fără acel bombardament constant, corpul tău nu mai are nimic care să-l țină împreună. Este ca și cum ai construi un castel de cărți. Atâta timp cât masa este stabilă, castelul stă în picioare. Dar mișcă masa și castelul se prăbușește. Presiunea este masa ta. Vidul este mișcarea care prăbușește totul. Gândește-te la sunetul vocii tale, la modul în care comunici cu lumea din jurul tău. Când vorbești, corzile vocale vibrează, creând unde de presiune în aerul din jurul tău, zone de presiune mare, alternând cu zone de presiune scăzută. Aceste unde se propagă prin aer, ajung la urechea cuiva și sunt interpretate ca sunet, ca cuvinte, ca sens. Dar sunetul are nevoie de un mediu pentru a se propaga. Are nevoie de molecule care să ciocnească una de alta, transmițând vibrația de la sursă la receptor. În vid nu există molecule suficiente pentru a transmite sunetul. Poți striga cât vrei. Nimeni nu te va auzi. Nu pentru că sunetul este prea slab, ci pentru că sunetul nu există. Este ca și cum ai încerca să creezi valuri pe o plajă fără apă. Poți mișca mâinile cât vrei, dar valurile nu se vor forma pentru că nu există mediul care să le poarte. Vidul nu este doar absența presiunii. Este absența mediului care face posibilă comunicarea, interacțiunea, viața însăși. Ești o ființă construită pentru a exista într-un mediu dens, plin de molecule care ciocnesc constant, care transmit forță, care mediază fiecare interacțiune. Scoate mediul și nu mai ești viabil. Fiecare conversație pe care o ai, fiecare sunet pe care îl auzi, depinde de presiunea aerului. Tăcerea vidului nu este liniștitoare. Este absolută. Este tăcerea care vine nu din absența zgomotului, ci din absența posibilității zgomotului. Este ca și cum ai fi într-o cameră perfect izolată fonic, dar de 1000 de ori mai profundă, pentru că nu există nici măcar aer care să vibreze dacă ai încerca să faci zgomot. Fiecare dată când auzi un sunet, orice sunet, de la șoaptă până la tunet, experimentezi presiunea în acțiune, moleculele care ciocnesc și transmit vibrația. În vid, ciocnirile se opresc, vibrația moare și tu devii mut nu pentru că nu poți vorbi, ci pentru că vorbirea ta nu mai are sens într-o lume fără urechi care să audă, fără aer care să transmită. Și totuși, viața a găsit modalități de a supraviețui în condiții extreme de presiune, de a se adapta la medii care ar părea imposibile. Bacteriile din adâncurile oceanului trăiesc la presiuni de peste 1000 de atmosfere, presiuni care ar zdrobi instantaneu un om, care ar comprima oasele și ar rupe organele. Ele au evoluat membrane celulare speciale, proteine care funcționează sub presiune extremă, mecanisme de reparare a ADN-ului care compensează daunele cauzate de presiune. Dar chiar și aceste organisme, aceste supraviețuitoare ale extremelor,
nu pot supraviețui la presiune zero. Există o limită inferioară, o presiune minimă sub care viața, în orice formă o cunoaștem, devine imposibilă. Acea limită este undeva în jurul a 1/1000 din presiunea atmosferică normală. Sub ea, apa nu poate rămâne lichidă la temperaturi biologice. Membranele celulare nu pot menține integritatea. Reacțiile chimice care susțin viața nu mai funcționează corect, pentru că multe dintre ele depind de presiune pentru a proceda în direcția corectă. Viața nu este doar chimie. Este chimie care funcționează într-un interval specific de presiune, într-o fereastră îngustă de condiții care permit moleculelor să interacționeze în moduri productive. Ieși din acel interval și chimia se oprește, reacțiile se inversează, structurile se destramă. Fiecare formă de viață de pe pământ, de la cele mai simple bacterii până la cele mai complexe mamifere, este prizonieră a acestui interval. Suntem cu toții copii ai presiunii, creați de ea, menținuți de ea, dependenți de ea pentru fiecare secundă a existenței noastre. Și când presiunea dispare, copiii mor. Nu pentru că sunt slabi, ci pentru că părintele lor, condiția care i-a creat, nu mai există. Este ca și cum ai scoate peștii din apă și te-ai mira că mor, nu mor pentru că sunt fragili, ci pentru că mediul lor fundamental a dispărut. Vidul nu este gol. Este plin de absență. Absența ciocnirilor moleculare care creează presiunea. Absența mediului care permite sunetul. Absența condiției fundamentale care face viața posibilă. Și când corpul tău întâlnește această absență, răspunde în singurul mod în care poate. Încearcă să restabilească echilibrul, să umple vidul cu sine însuși, să devină mediul care lipsește. Dar în acest proces se distruge, pentru că nu poți fi simultan structură și mediu. Nu poți fi simultan formă și haos. Trebuie să alegi. Și vidul te forțează să alegi în 15 secunde. Alege să rămâi formă și presiunea interioară te va rupe. Alege să devii mediu și forma ta se va dizolva. Nu există a treia opțiune. Nu există compromis. Există doar transformarea rapidă, violentă, conștientă, de la ceea ce ești la ceea ce nu mai poți fi. De la viață la fizică pură. De la organism la colecție de molecule care urmează orbește legile naturii. De la tu la univers. Este ca și cum ai fi o sculptură de gheață într-o cameră caldă. Poți rezista un timp. Forma ta rămâne intactă pentru o vreme. Dar în cele din urmă, temperatura câștigă. Te topești. Devii apă. Și apa nu mai are forma ta, nu mai are identitatea ta, nu mai are nimic care să o distingă de orice altă apă. Are doar moleculele tale, împrăștiate, anonime, indistincte. Fiecare dată când vezi gheața topindu-se într-un pahar, experimentezi o versiune lentă a aceluiași proces. Forma solidă devine lichid amorf. Structura devine haos. În vid, procesul este același, doar că infinit mai rapid, infinit mai violent, infinit mai complet. Și în acea transformare, în acea dizolvare, este dezvăluit un adevăr pe care îl uităm în fiecare zi, pe care îl ignorăm pentru că este prea tulburător, pentru a fi ținut constant în minte. Că existența ta este un miracol fragil, menținut de forțe pe care nu le controlezi, într-un echilibru pe care nu îl poți garanta, pe o planetă care este singura oază de presiune și viață, într-un ocean cosmic de vid. Că fiecare respirație este un act de rezistență împotriva entropiei, o declarație că ordinea încă ține, că structura încă rezistă. Că fiecare bătaie a inimii este o declarație că echilibrul încă ține, că presiunea interioară și exterioară sunt încă egale, că dansul dintre forțe opuse continuă. Că fiecare secundă în care rămâi întreg este o victorie împotriva forțelor care vor să te dezintegreze, care împing constant spre haos, spre echilibru, spre moarte termică. Și că atunci când acel echilibru se rupe, când presiunea dispare, când vidul te înghite,
descoperi cât de subțire a fost întotdeauna linia dintre a fi și a nu mai fi. Cât de temporară a fost întotdeauna forma ta. Cât de inevitabilă a fost întotdeauna întoarcerea la haos. Vidul nu te ucide. Te readuce acasă, la starea ta naturală, la moleculele din care ai venit, la echilibrul pe care l-ai întrerupt temporar prin simpla ta existență. Și în acele 15 secunde, înțelegi în sfârșit. Nu ai fost niciodată separat de univers. Ai fost întotdeauna parte din el. Presiunea te-a făcut să uiți. Vidul te face să îți amintești. Și amintirea este ultimul lucru pe care îl experimentezi înainte ca tu, conceptul de tu, identitatea ta, conștiința ta, să se dizolve înapoi în universul din care ai apărut pentru o clipă scurtă, strălucitoare, imposibil de fragilă. Dar dacă ebulismul este doar un simptom, care este boala? Dacă vidul este doar scena, cine este actorul principal? Răspunsul stă într-o forță atât de fundamentală, încât o uităm în fiecare clipă a existenței noastre. O forță care nu doar că te menține viu, ci te definește ca ființă. Această forță nu are nume în limbajul cotidian, pentru că este prea omniprezentă pentru a fi remarcată. Dar fizicienii o numesc presiune de echilibru termodinamic, iar filosofia ar putea să o numească condiția existenței organizate. Este forța care face ca atomii tăi să rămână atomi, moleculele tale să rămână molecule, celulele tale să rămână celule. Este coeziunea invizibilă care transformă haosul în formă. Și când această forță dispare, nu mori pur și simplu, te dezintegrezi înapoi în haosul din care ai venit. Gândește-te la un castel de nisip pe plajă. Atâta timp cât nisipul este umed, granulele se lipesc una de alta, menținând forma turnurilor și zidurilor. Dar când valul vine și îndepărtează apa, nisipul uscat se prăbușește instantaneu. Apa era forța de coeziune, valul era vidul. Și castelul erai tu. Fiecare structură din univers, de la galaxii până la gândurile tale, există pentru că există forțe care o țin împreună. Și fiecare structură se destramă când acele forțe dispar. Ebulismul nu este o anomalie. Este demonstrația perfectă a acestui principiu universal. Să ne întoarcem la metaforele pe care le-am construit. Am vorbit despre sticla de șampanie, presiunea care ține dioxidul de carbon dizolvat, dopul care sare când echilibrul se rupe. Am vorbit despre balonul umflat, membrana întinsă care rezistă atâta timp cât presiunea din interior și din exterior este echilibrată. Am vorbit despre dansul molecular, legăturile de hidrogen care țin moleculele de apă împreună, dar se rup când muzica presiunii se oprește. Acum vedem că toate aceste metafore descriu același lucru. Universul este o luptă constantă între forțele care creează ordine și forțele care creează haos. Presiunea este una dintre forțele ordinii. Vidul este haosul pur. Și tu ești ordinea temporară, fragilă, miraculoasă, care există în echilibrul dintre ele. Fiecare dată când îți faci patul dimineața, când aranjezi cărțile pe raft, când îți piepteni părul, lupți împotriva entropiei. Creezi ordine dintr-un haos potențial. Dar ordinea ta personală depinde de ordinea mai mare a mediului tău. Și acea ordine mai mare depinde de presiune. Fizicienii au descoperit ceva uluitor despre univers. El tinde natural spre dezordine. A doua lege a termodinamicii spune că entropia, măsura dezordinii, crește întotdeauna într-un sistem izolat. O cameră curată devine murdară de la sine, dar o cameră murdară nu devine curată de la sine. Un ou se sparge ușor, dar nu se poate reface singur. Căldura curge de la cald la rece, niciodată invers, fără intervenție externă. Universul este o mașinărie gigantică de creare a haosului. Și totuși, în mijlocul acestui haos, există insule de ordine, stele, planete, viață, conștiință. Cum este posibil?
Răspunsul este că aceste insule de ordine nu sunt izolate. Ele consumă energie din mediul lor pentru a menține ordinea internă, exportând entropie înapoi în mediu. Tu ești o astfel de insulă. Mănânci, respiri, metabolizezi, toate acestea sunt modalități de a importa ordine și a exporta haos. Dar acest proces funcționează doar dacă mediul tău are anumite proprietăți. Una dintre ele este presiunea. Fără presiune nu poți respira. Fără respirație nu poți metaboliza. Fără metabolism, insula ta de ordine se prăbușește înapoi în oceanul de haos. Vidul nu îți ia viața. Îți ia capacitatea de a rezista entropiei. Acum înțelegem de ce ebulismul este atât de rapid. Nu este doar o problemă mecanică, membrane care se rup, lichide care fierb. Este o problemă termodinamică fundamentală. Corpul tău este un sistem extrem de ordonat. 37 de trilioane de celule, fiecare cu mii de reacții chimice pe secundă, toate coordonate cu precizie incredibilă. Această ordine necesită un flux constant de energie și materie, dar necesită și un mediu stabil. Când mediul se schimbă brusc, când presiunea dispare, toate procesele care mențin ordinea se opresc simultan. Este ca un oraș în care se oprește curentul electric. Luminile se sting, semafoarele nu mai funcționează, lifturile se blochează, computerele se opresc. Orașul nu este distrus fizic, dar funcționarea lui, ordinea lui, colapsează instantaneu. Același lucru se întâmplă în corpul tău când presiunea dispare. Structurile fizice sunt încă acolo pentru câteva secunde, dar funcționarea, viața, se oprește imediat. Fiecare dată când se întrerupe curentul în casa ta și trebuie să cauți lumânări, experimentezi o versiune minusculă a aceluiași principiu. Ordinea depinde de fluxuri constante. Întrerupe fluxul și ordinea se prăbușește. Dar iată unde devine cu adevărat profund. Presiunea nu este doar o condiție externă. Este parte din definiția ta. Gândește-te la modul în care te descrii pe tine însuți. Spui, sunt înalt 1,70 m, cântăresc 70 de kilograme, am ochi căprui. Toate acestea sunt proprietăți care presupun existența presiunii atmosferice normale. La presiune zero, nu ai mai fi înalt 1,70 m. Corpul tău s-ar umfla cu aproximativ 30%. Nu ai mai cântări 70 de kilograme în sensul obișnuit, masa ta ar rămâne aceeași, dar densitatea ta ar scădea dramatic. Chiar și culoarea ochilor tăi ar fi diferită, fără presiune, vasele de sânge de la suprafața sclerotică s-ar dilata, dând ochilor o nuanță roșiatică. Identitatea ta fizică, forma și proprietățile care te fac pe tine, este definită de presiunea în care existi. Schimbă presiunea și schimbi definiția. Nu ești o entitate independentă de mediu. Ești o manifestare a mediului. Când bei cafea dimineața și simți căldura ceștii în palmă, temperatura pe care o simți depinde de presiunea aerului. La presiune mai mică, cafeaua ar fierbe la temperatură mai scăzută, ar fi mai puțin caldă. Chiar și senzația ta de căldură este mediată de presiune. Să privim acum la scară cosmică, pentru că acolo vedem același principiu acționând la dimensiuni uimitoare. Galaxiile sunt ținute împreună de gravitație, o altă forță de coeziune, diferită de presiune, dar similară în efect. Fiecare stea din galaxie orbitează în jurul centrului galactic, menținută pe traiectorie de echilibrul dintre forța centrifugă și atracția gravitațională. Dar dacă gravitația ar dispărea brusc, galaxia s-ar dezintegra în câteva milioane de ani. Stelele s-ar împrăștia în toate direcțiile, fiecare urmând propria traiectorie. Galaxia nu ar exploda violent ca în ebulism, pentru că vitezele sunt mult mai mici și distanțele mult mai mari. Dar principiul este identic. Scoate forța de coeziune și structura se destramă. Universul însuși este ținut împreună de un echilibru delicat
între expansiune și gravitație. Expansiunea, cauzată de Big Bang și accelerată de energia întunecată, împinge galaxiile una de alta. Gravitația le trage înapoi. Dacă expansiunea ar accelera prea mult, universul s-ar rupe la nivel atomic într-un eveniment numit Big Rip, Marea Ruptură. Atomii înșiși s-ar dezintegra pentru că forțele care îi țin împreună nu ar mai putea rezista expansiunii spațiului. Este ebulismul la scară cosmică. Universul însuși poate suferi ceea ce tu suferi în vid, o destrămare cauzată de dispariția echilibrului fundamental. Dar să ne întoarcem la tine, la corpul tău, la cele 15 secunde. Am vorbit despre ce se întâmplă, membranele care se rup, lichidele care fierb, conștiința care se stinge, dar nu am vorbit despre ce înseamnă. Și aici este adevărata lecție a ebulismului. În acele 15 secunde, experimentezi ceva pe care majoritatea oamenilor nu îl experimentează niciodată. Confruntarea directă cu fragilitatea existenței tale. În viața normală, moartea este abstractă, îndepărtată, teoretică. Știi că vei muri cândva, dar nu simți moartea apropiindu-se. Dar în vid, simți fiecare secundă. Simți corpul destrămându-se. Simți granița dintre viață și moarte nu ca o linie clară, ci ca o zonă de tranziție în care ești simultan viu și murind. Este ca atunci când adormi, există un moment în care nu ești nici treaz, nici adormit, ci undeva între. Dar în vid, acel moment este extins, intensificat, făcut conștient. Ești martor la propria ta destrămare. Și în acea martorisire, înțelegi ceva pe care cuvintele nu pot captura complet. Că viața nu este o stare, ci un proces. Că nu ești viu, trăiești. Și când procesul se oprește, tu încetezi nu pentru că ceva ți-a fost luat, ci pentru că ceva a încetat să se întâmple. Gândește-te la flacăra unei lumânări. Ce este flacăra? Nu este ceara. Ceara este solidă, rece, nemișcată. Nu este fitilul. Fitilul rămâne acolo după ce flacăra se stinge. Flacăra este procesul, oxidarea rapidă a vaporilor de ceară, eliberarea de căldură și lumină. Când sufli flacăra, nu distrugi nimic fizic. Oprești procesul. Ceara este încă acolo. Fitilul este încă acolo. Oxigenul este încă acolo. Dar procesul care îi unea, flacăra, a dispărut. Tu ești flacăra. Corpul tău este ceara și fitilul. Presiunea este oxigenul. Și vidul este suflarea care stinge flacăra. Nu distruge componentele. Oprește procesul care le unea într-un tot coerent, funcțional, viu. Fiecare dată când sufli lumânările de pe tortul de ziua ta și faci o dorință, repeți ritualul stingerii. Oprești un proces, transformi lumina în întuneric, căldura în răceală. Este o metaforă perfectă pentru ceea ce vidul îți face ție. Și acum, ajungem la întrebarea finală, întrebarea care leagă totul. Dacă presiunea este atât de fundamentală, dacă absența ei te destramă atât de rapid, de ce nu o simțim? De ce nu ești conștient în fiecare secundă de cele 10 tone de presiune care apasă pe fiecare metru pătrat al corpului tău? Răspunsul este că simțurile tale sunt proiectate să detecteze schimbări, nu constante. Ochii tăi văd mișcarea, nu staticul. Urechile tale aud sunetele noi, nu zgomotul de fond constant. Pielea ta simte atingerea, nu presiunea constantă a hainelor. Creierul tău filtrează tot ce este constant, pentru că constantul nu conține informație utilă. Informația este în schimbare. Și presiunea atmosferică este atât de constantă încât a devenit invizibilă. Dar invizibilitatea ei nu înseamnă absența ei. Înseamnă doar că te-ai adaptat atât de perfect încât ai uitat că există. Este ca peștele care nu știe că trăiește în apă până când este scos din ea, tu nu știi că trăiești în presiune până când presiunea dispare. Și atunci, în acele 15 secunde, înveți lecția pe care peștele o învață pe uscat,
că mediul tău nu este doar locul în care existi, este condiția existenței tale. Fiecare dată când ieși din casă și nu observi aerul pe care îl respiri, repeți uitarea. Dar aerul nu te uită pe tine. El te susține în fiecare secundă, văzut sau nevăzut, recunoscut sau ignorat. Vidul nu este gol. Este plin de adevăr despre interdependență. Despre faptul că nu ești o insulă, ci un nod într-o rețea de forțe și fluxuri. Că autonomia ta este o iluzie. Depinzi de presiune, de oxigen, de temperatură, de gravitație, de 1000 de condiții pe care nu le controlezi. Că libertatea ta este exercitată într-o colivie invizibilă de constrângeri fizice și că atunci când ieși din colivie, când zbori prea sus, când te aventurezi prea departe, descoperi că colivia nu te limita, te proteja, că zidurile pe care le consideri închisoare sunt de fapt zidurile care te țin întreg, că presiunea care te apasă este presiunea care te salvează și că în absența ei, libertatea ta devine dizolvare, autonomia ta devine destrămare, individualitatea ta devine reîntoarcere la universalul din care ai venit temporar. Deci când privești cerul nocturn și visezi la stele, amintește-ți, acele stele strălucesc în vid. Sunt insule de ordine într-un ocean de haos, exact ca tine. Dar ele sunt ținute împreună de forțe diferite, fuziune nucleară și gravitație în loc de presiune și metabolism. Și când acele forțe se epuizează, stelele mor exact cum ai murit tu în vid, prin colaps, prin explozie, prin transformare din structură în haos. Universul nu face excepții. Legile sunt aceleași pentru tine și pentru stele. Singura diferență este scala și poate, doar poate, conștientizarea acestui lucru te face să prețuiești mai mult fiecare respirație, fiecare bătaie a inimii, fiecare secundă în care presiunea te ține întreg. Pentru că fiecare secundă este o victorie împotriva vidului. Fiecare moment de viață este un act de rezistență împotriva dezintegrării. Și când în sfârșit presiunea te va părăsi, nu în cosmos, ci aici, pe pământ, la sfârșitul natural al zilelor tale, vei face ceea ce fac toate structurile. Te vei întoarce la elementele din care ai fost făcut. Nu pentru că vidul te-a luat, ci pentru că procesul care te-a ținut împreună s-a oprit în cele din urmă. Și în acea oprire, în acea reîntoarcere, este o frumusețe ciudată. Pentru că nu dispari, te transformi. Atomii tăi vor deveni parte din altceva, din pământ, din plante, din alți oameni. Ciclul continuă. Presiunea rămâne. Doar forma ta se schimbă. Vidul nu te ucide. Te arată cine ai fost întotdeauna. O configurație temporară de materie, ținută împreună de forțe pe care nu le-ai creat și nu le poți controla, existând pentru o clipă în echilibrul fragil dintre ordine și haos, între formă și dizolvare, între a fi și a deveni altceva. Și în acea clipă, în acele 15 secunde sau în acei 80 de ani, ești miracolul. Nu pentru că ești veșnic, ci pentru că, în ciuda tuturor forțelor care vor să te destrame, ai existat, ai fost, ai simțit presiunea și ai rămas întreg. Și asta, în universul acesta vast și indiferent, este tot ce contează. Că ai fost aici, că ai rezistat, că ai trăit sub presiune și ai numit-o viață. Dar dacă presiunea este atât de esențială, dacă absența ei te destramă atât de complet, ce spune asta despre celelalte forțe invizibile care te țin împreună chiar acum, în timp ce citești aceste cuvinte, respirând aerul pe care îl iei de-a gata, simțind greutatea corpului tău pe scaun, greutate care este tot o formă de presiune, presiunea gravitației care te trage spre centrul pământului. Ce alte colivii invizibile te protejează fără să știi? Castel de nisip, pat făcut dimineața, cameră curată / murdară, ou spart, curent întrerupt, cafea caldă, flacără de lumânare, lumânări tort, peștele în apă, haine pe piele,
greutate pe scaun, oraș fără curent, adormi, ieși din casă, cerul nocturn. Sintez metafor, șampanie, balon, dans molecular, toate unite în principiul universal al coeziunii. Pregătire pentru final, întrebare deschisă despre alte forțe invizibile plus legătura cu gravitația. Ce alte colivii invizibile te protejează fără să știi? Întrebarea plutește în aer ca un ecou care refuză să dispară, pentru că răspunsul nu vine din fizică, vine din ceva mai adânc, mai tulburător, mai frumos. Dacă presiunea te ține întreg, dacă vidul te destramă, atunci fiecare respirație pe care o iei chiar acum este o mărturie că existi într-un univers care, pentru motive pe care nu le înțelegem complet, permite existența ta. Gândește-te la asta. Ai putea să nu fii deloc. Universul ar putea fi doar vid și radiație, fără planete, fără atmosfere, fără presiune, fără viață. Dar nu este. Și tu ești aici, citind aceste cuvinte, simțind aerul în plămâni, conștient de propria ta conștiință. Ebulismul nu este doar o lecție despre moarte. Este o lecție despre miracolul că moartea nu este starea ta permanentă. Că pentru o clipă cosmică, 80 de ani dintr-un univers de 14 miliarde de ani, ai scăpat de vid, ai fost protejat, ai fost ținut împreună și în acea protecție temporară ai devenit capabil să te întrebi de ce. Să ne întoarcem la imaginea cu care am început, corpul în vid, cele 15 secunde, destrămarea conștientă. Atunci părea o poveste de groază, o demonstrație a fragilității tale. Dar acum, după ce am călătorit prin fizică, prin termodinamică, prin metafore și conexiuni cosmice, imaginea se transformă. Nu mai este despre moarte, este despre viață, pentru că acele 15 secunde îți arată cât de precis trebuie să fie echilibrul pentru ca tu să existi. Presiunea nu poate fi prea mare, te-ar zdrobi. Nu poate fi prea mică, te-ai dezintegra. Temperatura nu poate fi prea caldă, proteinele tale s-ar denatura. Nu poate fi prea rece, metabolismul tău s-ar opri. Gravitația nu poate fi prea puternică, oasele tale s-ar frânge sub propria greutate. Nu poate fi prea slabă, atmosfera ar scăpa în spațiu. Fiecare parametru al existenței tale este reglat fin, ca și cum universul ar fi fost calibrat, pentru a permite exact tipul de structură complexă, fragilă, temporară care ești tu. Fizicienii numesc asta principiul antropic, ideea că universul pare reglat pentru viață. Dar poate că este invers. Poate că nu universul este reglat pentru tine. Poate că tu ești forma pe care o ia materia când universul are exact aceste proprietăți. Ești răspunsul la întrebarea: ce se întâmplă când presiunea este exact una atmosferă, temperatura exact 37 de grade, gravitația exact 9,8 metri pe secundă pătrat? Răspunsul este: tu te întâmplă. Conștiința ta, gândurile tale, capacitatea ta de a te întreba de ce. Dar iată paradoxul care te face să te oprești în loc, dacă ești atât de fin reglat, atât de dependent de condiții precise, cum de ai ajuns să existi? Cum de, dintr-un univers de vid și haos, a apărut o planetă cu presiune, cu atmosferă, cu viață? Răspunsul este timp. Miliarde de ani de timp. Pământul timpuriu nu avea atmosferă respirabilă. Era toxic, plin de metan și amoniac. Dar viața primitivă, bacteriile care nu aveau nevoie de oxigen, a transformat lent atmosfera, eliberând oxigen ca produs secundar al fotosintezei. Timp de 2 miliarde de ani, aceste organisme au construit presiunea și compoziția care te permit pe tine. Tu nu ești un accident, ești rezultatul a 4 miliarde de ani de transformare planetară. Fiecare respirație pe care o iei conține oxigen produs de organisme care au murit cu miliarde de ani înainte ca tu să te naști. Respiri istoria. Respiri munca invizibilă
a nenumăratelor generații de viață care au pregătit scena pentru tine. Și când mori, nu în vid, ci aici, pe pământ, corpul tău va deveni parte din acea scenă pentru alții. Atomii tăi vor fi respirați de cineva peste 100 de ani. Ciclul nu se oprește. Presiunea rămâne. Doar actorii se schimbă. Fiecare dată când ieși afară și simți vântul pe față, simți respirația planetei. Aerul care te atinge a fost în plămânii altcuiva ieri, va fi în plămânii altcuiva mâine. Ești parte dintr-o respirație planetară care durează de miliarde de ani. Și în acea respirație, în acel schimb constant de molecule între tine și lume, este dezvăluit un adevăr pe care îl uităm, că granița dintre tine și univers este permeabilă, temporară, iluzie, că nu ești o entitate separată care observă universul din exterior. Ești universul observându-se pe sine însuși, pentru o clipă, prin ochii tăi. Dar să mergem mai adânc, să întrebăm nu doar cum ai ajuns să existi, ci ce înseamnă că existi. Ebulismul ne-a arătat că ești o structură menținută de presiune. Dar ce este o structură? În fizică, o structură este o configurație de materie care rezistă entropiei pentru o perioadă de timp. Un cristal este o structură, atomii aranjați în model regulat. O stea este o structură, plasma ținută împreună de gravitație și presiune. Tu ești o structură, celule organizate în țesuturi, țesuturi în organe, organe în sisteme, sisteme în organism. Dar spre deosebire de cristal sau de stea, tu ești o structură care se cunoaște pe sine. Ești materie care a devenit atât de complexă, încât a dezvoltat capacitatea de a se întreba despre propria sa natură. Ești universul privind înapoi la sine însuși. Și în acea privire, în acea conștiință, este ceva pe care fizica nu îl poate explica complet. Poți măsura presiunea, temperatura, forțele, dar nu poți măsura ce simte să fii tu. Nu poți pune conștiința într-o ecuație. Și totuși, conștiința ta este la fel de reală ca presiunea care te ține întreg. Poate mai reală, pentru că presiunea există indiferent dacă o observi sau nu. Dar experiența ta subiectivă, durerea, bucuria, mirarea, frică, există doar pentru că tu o experimentezi. Ești singurul martor al propriei tale existențe. Și când vidul te destramă, când presiunea dispare și structura ta se dizolvă, ce se întâmplă cu acel martor? Dispare și el? Sau se transformă în altceva? Fizica nu are răspuns. Poate că nu există răspuns. Sau poate că răspunsul este că întrebarea însăși este greșită. Poate că martorul nu este ceva separat de structură. Poate că este ceea ce simte structura când este suficient de complexă. Poate că fiecare configurație de materie are o formă de experiență interioară și tu ești doar versiunea extrem de complexă a acelei experiențe. Filosofii numesc asta panpsihism, ideea că conștiința este o proprietate fundamentală a materiei, la fel ca masa sau sarcina electrică. Dacă este adevărat, atunci când corpul tău se destramă în vid, conștiința ta nu dispare, se fragmentează, se simplifică, se întoarce la formele mai primitive de experiență ale atomilor individuali. Nu mori, te transformi, devii altceva, ceva mai simplu, mai răspândit, mai fundamental. Este o idee reconfortantă sau înfricoșătoare? Poate că ambele. Poate că adevărul este întotdeauna ambigu, întotdeauna deschis la interpretare. Fiecare dată când adormi și visezi, experimentezi o formă de fragmentare a conștiinței. Euul tău coerent se dizolvă în imagini haotice, în narațiuni fără logică. Și totuși, dimineața te trezești și euul revine. Poate că moartea este un somn mai profund, sau poate că este o trezire într-o formă de existență pe care nu o putem imagina din această perspectivă limitată. Dar să lăsăm deoparte speculațiile metafizice și să ne întoarcem la ceea ce știm sigur. Știm că existi acum. Știm că presiunea te ține întreg. Știm că vidul te-ar destrama. Și știm că în ciuda acestei fragilități,
Ai capacitatea de a înțelege propria ta fragilitate. Asta te face unic în univers. Nu fragilitatea, ci conștientizarea ei. O stea nu știe că va muri. O galaxie nu știe că se va dezintegra. Dar tu știi. Și în acea cunoaștere este o formă de transcendență. Pentru că odată ce știi că ești fragil, odată ce înțelegi că fiecare secundă este un echilibru miraculos, nu mai poți trăi la fel. Fiecare respirație devine conștientă. Fiecare bătaie a inimii devine prețioasă. Fiecare moment de existență devine un dar pe care nu l-ai cerut, dar pe care îl primești oricum. Ebulismul nu este doar o lecție despre moarte. Este o lecție despre cum să trăiești, cum să prețuiești fragilitatea, cum să recunoști miracolul banal al existenței continue. Fiecare dată când bei un pahar cu apă și simți lichidul rece în gât, repeți miracolul că apa poate rămâne lichidă, că tu poți rămâne solid, că presiunea vă ține pe amândoi în formele voastre temporare. Este un act de comuniune cu Universul, o recunoaștere că nu ești separat de el, ci parte din el. Și acum, la sfârșitul acestei călătorii, prin fizică și filosofie, prin vid și presiune, prin destrămare și existență, ajungem la întrebările finale. Întrebările pentru care nu există răspunsuri, doar contemplare. De ce există ceva în loc de nimic? De ce Universul are legi care permit structuri complexe? De ce materia s-a organizat în forme care pot pune aceste întrebări? Sunt întrebări pe care fizica nu le poate răspunde, pentru că fizica presupune deja existența Universului și a legilor sale. Sunt întrebări care te duc dincolo de știință, în teritoriul misterului pur. Și poate că acolo, în mister, este adevăratul răspuns. Nu un răspuns în cuvinte, ci un răspuns în experiență. Experiența de a fi. Experiența de a te întreba. Experiența de a sta pe această planetă mică, sub acest ocean de aer, protejat de presiune, și de a privi stelele și de a realiza că ele strălucesc în vid, că spațiul dintre ele este gol, că tu ești o insulă de ordine într-un ocean de haos și că această insulă nu va dura pentru totdeauna, dar durează acum, în acest moment, în această secundă, în care ochii tăi parcurg aceste cuvinte și creierul tău transformă simboluri în înțeles și inima ta pompează sânge și plămânii tăi schimbă oxigen cu dioxid de carbon și fiecare celulă din corpul tău execută dansul complex al metabolismului, totul ținut împreună de presiune, totul existând în echilibrul fragil dintre a fi și a nu mai fi. Poate că ebulismul este o metaforă pentru existența însăși. Poate că toți trăim în vid, doar că nu realizăm. Poate că presiunea care ne ține împreună nu este doar fizică, ci și socială, emoțională, spirituală. Presiunea relațiilor, a sensului, a scopului. Și când acele presiuni dispar, când te simți izolat, fără sens, fără scop, experimentezi o formă de ebulism psihologic. Te simți destrămându-te, fragmentându-te, pierzându-ți coeziunea. Și atunci cauți conexiune, cauți înțeles, cauți ceva care să te țină împreună. Pentru că nu poți exista în vid. Nimeni nu poate. Avem nevoie de presiune. Avem nevoie de forțe care să ne țină în formă. Și când le găsim, când găsim dragoste, sau artă, sau știință, sau orice altceva care ne dă sens, simțim presiunea revenind. Simțim coeziunea restaurându-se. Simțim că suntem din nou întregi. Fiecare dată când îmbrățișezi pe cineva și simți căldura corpului lor, experimentezi o formă de presiune, presiunea conexiunii umane, care te ține ancorat în realitate. Fiecare dată când creezi ceva, un tablou, o melodie, o grădină, exerciți presiunea asupra haosului, forțându-l să ia formă. Ești artist al propriei tale existențe, sculptând ordine din vid. Și în acea sculptare, în acea creare constantă de sens, din absența sensului, este esența a ceea ce înseamnă să fii uman. Dar în cele din urmă,
Trebuie să acceptăm că vidul va câștiga. Nu imediat, nu în 15 secunde, ci în decenii. Presiunea care te ține împreună va slăbi treptat. Celulele vor muri mai repede decât se regenerează. Organele vor eșua unul câte unul. Și într-o zi, procesul care te-a ținut viu se va opri. Nu pentru că vidul te-a luat, ci pentru că timpul te-a uzat. Dar uzura nu este eșec. Este prețul pe care îl plătești pentru a fi fost, pentru a fi existat, pentru a fi simțit presiunea și a rămas întreg suficient de mult pentru a înțelege ce înseamnă. Și în acea înțelegere, în acea conștientizare, este o formă de victorie. Pentru că Universul nu îți datorează nimic, nu îți datorează viață, nu îți datorează conștiință, nu îți datorează timp. Și totuși ți le-a dat. Pentru o clipă. Pentru această clipă. Și clipa este suficientă. Trebuie să fie suficientă. Pentru că este tot ce avem, tot ce vom avea vreodată. Fiecare apus de soare pe care îl privești este un memento că ziua se termină, dar și o promisiune că ai fost acolo să-l vezi, că ai fost martor, că ai existat în momentul acela de frumusețe trecătoare. Deci ce facem cu această cunoaștere? Cum trăim după ce am înțeles ebulismul, după ce am văzut cât de fragili suntem, cât de dependenți de forțe pe care nu le controlăm? Răspunsul este simplu și imposibil în același timp. Trăim conștient. Trăim cu recunoștință. Trăim ca și cum fiecare respirație ar fi un miracol, pentru că este. Trăim ca și cum fiecare secundă ar fi un dar, pentru că este. Trăim ca și cum presiunea care ne ține împreună ar putea dispărea oricând, pentru că poate, nu în vid cosmic, ci în accidente, în boli, în simple coincidențe ale existenței. Fragilitatea nu este ceva de temut, este ceva de onorat, pentru că fragilitatea este prețul complexității. Dacă ai fi simplu, un atom, o piatră, ai fi aproape indestructibil, dar ai fi și inconștient. Nu ai ști că existi, nu ai putea pune întrebări, nu ai putea simți mirare. Complexitatea ta, fragilitatea ta, este ceea ce te face capabil de experiență. Și experiența este tot. Este singurul lucru care contează cu adevărat. Nu cât timp durează, ci cât de profund o trăiești. Fiecare dată când te oprești să simți vântul, să asculți ploaia, să privești stelele, alegi profunzimea în locul duratei. Alegi calitatea în locul cantității. Alegi să fii complet prezent în fragilitatea ta temporară. Și poate, doar poate, în acea prezență completă, în acea acceptare a fragilității, găsim ceva care seamănă cu eternitatea. Nu eternitate în sensul de timp infinit, ci eternitate în sensul de profunzime infinită. Un moment trăit complet este mai vast decât o viață trăită distras. O secundă de conștientizare pură conține mai multă realitate decât ani de existență automată. Ebulismul ne învață asta. Ne învață că ai 15 secunde în care ești complet prezent, complet conștient, complet viu, chiar dacă acele secunde sunt ultimele tale. Ne învață că viața nu este măsurată în timp, ci în intensitate, în conștientizare, în capacitatea de a simți presiunea și de a recunoaște miracolul că ea există. Fiecare meditație, fiecare moment de liniște în care îți simți propria respirație, este o practică de a fi prezent în fragilitate, de a recunoaște că ești aici, acum, ținut împreună de forțe invizibile, existând în echilibrul imposibil dintre ordine și haos. Și în acea recunoaștere, în acea acceptare simplă a ceea ce ești, o structură temporară, fragilă, miraculoasă, este pacea pe care o căutăm cu toții. Vidul nu este gol, este plin de posibilitate. Posibilitatea că, în absența presiunii, în absența forțelor care te țin împreună, vei descoperi ce ai fost cu adevărat tot timpul. Nu o entitate solidă, ci un proces fluid. Nu o structură permanentă, ci o configurație temporară.
Nu un eu separat de univers, ci o expresie a universului însuși. Și în acea descoperire, în acea dizolvare, este o eliberare ciudată. Pentru că dacă nu ai fost niciodată separat, atunci nu poți fi cu adevărat distrus. Poți fi transformat, reconfigurat, reintegrat în totalitatea din care ai venit. Atomii tăi vor continua. Energia ta va continua. Doar forma ta specifică, această configurație precisă care se numește tu, va înceta. Dar forma a fost întotdeauna temporară. A fost întotdeauna o undă pe oceanul materiei, ridicându-se pentru un moment, apoi coborând înapoi. Și oceanul rămâne, presiunea rămâne, viața rămâne, doar valurile se schimbă. Fiecare dată când stai la malul mării și privești valurile venind și plecând, vezi propria ta existență reflectată. Ești valul. Oceanul este universul. Și separarea dintre tine și ocean este o iluzie creată de formă. Sub formă ești același cu oceanul. Întotdeauna ai fost. Și așa, la sfârșitul acestei călătorii, ne întoarcem la început, la corpul în vid, la cele 15 secunde. Dar acum le vedem diferit, nu ca pe o poveste de groază, ci ca pe o revelație. O revelație despre cine suntem, despre ce suntem, despre de ce suntem. Suntem structuri fragile, menținute de presiune, existând în echilibru imposibil, conștiente de propria noastră fragilitate, capabile să ne întrebăm de ce. Și în acea întrebare, în acel de ce, care răsună prin cosmos, este ceva mai profund decât orice răspuns. Este recunoașterea că existența este mister, că viața este miracol, că presiunea care te ține întreg chiar acum, în timp ce citești aceste cuvinte, este un dar pe care nu l-ai cerut, dar pe care îl primești în fiecare secundă. Și că atunci când darul se va termina, când presiunea va dispărea, când forma ta se va dizolva, nu vei fi pierdut. Vei fi transformat. Vei fi întors acasă, la starea ta naturală, la universul din care ai venit și în care te vei întoarce, la vidul care nu este gol, ci plin, plin de potențial, plin de mister, plin de tot ce ai fost și tot ce vei deveni. Respiră, simte presiunea, recunoaște miracolul, pentru că în această secundă, în acest moment, ești viu, ești întreg, ești tu. Și asta este suficient. Trebuie să fie suficient. Pentru că este tot ce există. Tot ce a existat vreodată. Tot ce va exista vreodată. Acest moment. Această respirație. Această presiune care te ține împreună și îți permite să fii martor la propria ta existență. Și în acea martorisire, în acea conștientizare simplă că ești, se află întregul sens al universului. Nu un sens pe care îl găsești, un sens pe care îl creezi, prin simpla ta existență, prin simpla ta prezență, prin simplul fapt că, pentru o clipă cosmică, ai scăpat de vid și ai devenit conștient. Și conștiința ta, fragilă, temporară, imposibilă, este cel mai mare miracol pe care universul l-a produs vreodată. Vidul așteaptă. A așteptat întotdeauna. Va aștepta întotdeauna. Dar tu ești aici acum. Și acum este tot ce contează. Tot ce va conta vreodată.